Dragilor, dacă vă place conopida, azi vă recomand o rețetă super delicioasă și mai ales foarte ușor de pregătit. Conopida cu bacon gratinată la cuptor. Este pur și simplu delicioasă. Rămâneți până la final pentru a vedea cum se pregătește. Pentru început punem la fier conopida pe care am tăiat-o în buchețele mai mici și eu am folosit aproximativ 1 kg. Bineînțeles, înainte de a o pune în oală la fiert, am spălat-o foarte bine. În timp ce fierbe conopida, putem să adăugăm o linguriță de sare și de asemenea o lingură de oțet pentru a reduce din mirosul acela ușor deranjant pe care îl elimină în timpul fierberii. Lăsăm conopida să fiarbă aproximativ 8-10 minute, o încercăm cu o furculiță. În momentul în care furculița intră foarte ușor în conopidă, înseamnă că este gata, o scoatem într-o strecurătoare și o lăsăm să se scurgă foarte bine. Apoi punem o tigaie la foc unde adăugăm 2-3 linguri de ulei de măsline sau uleiul pe care îl folosiți de obicei și îl lăsăm să se încingă. Adăugăm acum în tigaie aproximativ 250-300 de grame de bacon afumat. După cum puteți vedea, eu l-am tăiat în bucăți mai mici, acum fiecare îl poate tăia după gust. Prăjim baconul aproximativ 4-5 minute la foc moderat, amestecăm din când în când pentru ca el să se facă pe toate părțile. Apoi îl scoatem din tigaie și în acest ulei din tigaie începem să pregătim sosul beșamel. Lăsăm focul la minim și adăugăm 2 linguri cu vârf de făină. Amestecăm și o gătim un pic, aproximativ 1 minut, iar dacă mai este necesar, putem să mai adăugăm 2 linguri de ulei pentru ca făina să se poată găti. Iar după ce făina s-a gătit puțin, adăugăm laptele. Eu am folosit 400 de ml de lapte, ceea ce înseamnă 2 pahare mari pline. Amestecăm foarte bine la foc scăzut până când făina se dizolvă foarte bine. Bineînțeles, laptele îl punem treptat în timp ce amestecăm. Putem să amestecăm și cu ajutorul unui tel. După cum vedeți, eu am schimbat spatula cu telul pentru că în așa fel făina se dizolvă foarte bine și nu vor rămâne cocoloașe. Apoi adăugăm sare și piper după gust și continuăm să gătim sosul la foc moderat timp de aproximativ 5 minute. Amestecăm continuu cu telul pentru a evita ca acesta să se lipească de tigaie. După ce sosul beșamel este gata, oprim focul și îl dăm deoparte. Într-o tavă aptă pentru cuptor, așezăm conopida care între timp s-a scurs foarte bine. Îi vom pune puțină sare pe deasupra și puțin piper măcinat. Iar dacă vă place boiaua dulce, puteți să adăugați puțină pentru că îi va da un gust extraordinar de plăcut. Eu am folosit o boia dulce afumată. Peste conopidă așezăm și baconul. Vom mai folosi și aproximativ 150 de grame de cașcaval răzuit. Am adăugat prima dată un strat subțire, iar apoi pe deasupra am pus sosul beșamel acoperind toată conopida. Profit de acest moment pentru a vă invita să vă abonați la această pagină dacă vă plac rețetele mele și de asemenea puteți să dați un like acestui videoclip și să-l distribuiți cu prietenii voștri în rețelele sociale. Poate cuiva îi este de folos. Iar la sfârșit vom adăuga peste sosul beșamel restul de cașcaval răzuit. Îl distribuim pe toată suprafața. Punem conopida la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius pentru aproximativ 15-20 de minute sau până când este foarte bine gratinată la suprafață. Iar după 15 minute am scos conopida de la cuptor. După cum vedeți, are un aspect extraordinar de plăcut și trebuie să vă spun că miroase și foarte bine. Am să tai acum o porție, chiar dacă este foarte fierbinte, pentru a vă arăta cum este și la interior. Are un aspect delicios și la interior. După cum vedeți, cașcavalul s-a topit foarte bine, sosul beșamel este și el foarte cremos. Eu deja am înfulecat o porție și trebuie să vă spun că este extraordinar de gustoasă. Vă invit și pe voi să pregătiți această rețetă pentru că sunt sigură că vă va încânta și după cum ați văzut, este una foarte ușoară și rapidă. Dragii mei, până aici videoclipul de astăzi, sper că v-a plăcut. Spuneți-mi în comentarii cum vi s-a părut această rețetă de conopidă cu bacon la cuptor. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!